Sebastian Vettel este la cei 23 de ani ai săi noul campion mondial al Formulei 1. Tânărul pilot de la Red Bull Renault a terminat sezonul cu o victorie pe circuitul din Abu Dhabi. Lider al campionatului înaintea ultimei curse din Emirate, Fernando Alonso a încheiat doar pe locul 7. El a scăpat printre degete al treilea titlu mondial pentru doar 4 secunde. Strategia briliantă pusă în scenă de Red Bull, care l-au folosit drept momelă pe Weber. Acesta din urmă antrenându-i pe cei doi echipieri de la Ferrari la o prima intrare timpurie la boxe. Vettel a rămas mai multe tururi în piste, în timp ce Alonso a fost prins în pluton ca într-un crește, astfel că ibericului a fost imposibil să mai revină în partea superioară a ierarhiei. În vârstă de doar 23 de ani și 4 luni, Vettel devine cel mai tânăr campion mondial din istorie. Vă mulțumesc și vă iubesc! Acestea au fost primele cuvinte rostite de Vettel în lacrimi după trecerea liniei de sosire, germanul punând punct unui sezon aproape perfect.